Salutare, a apărut noua variantă de la DaVinci 20.2.2 și această actualizare a adus cu ea un lucru pe care cei cu sistemul Mac l-au așteptat de foarte mult timp. Și am să vă explic acum criteriile de folosință, pentru că nu se aplică la orice și oricum. Ok, dacă mergeți în DaVinci Resolve, aici în preferințe, dacă mergeți la general, vedeți că a apărut o nouă căsuță care o puteți bifa, Use Mac Display Color Profile for Viewers, și bifați și asta. Când actualizați, vine default această căsuță marcată amândouă, că dacă dezactivezi una, se dezactivează și cealaltă. Și îi dați save. La ora când îi dați save, o să vă ceară să reporniți DaVinci, pentru că este foarte important ca să se aplice această setare, trebuie să reporniți DaVinci, să-l închideți și să reporniți. Ok. Cum se setează acum proiectul cu această setare? Default, iarăși la fel, dacă ne uităm în Color Management, dacă mergem în Color Management, ne vine Default, DaVinci YRGB și Timeline Color Space, Reg 790, Output Color Space, Reg 790. Deci, exact cum era înainte când vă explicam setarea ideală pentru cei cu Mac. Deci nu trebuie să aplicați Reg 709A sau orice altceva. Faptul că ați marcat acea căsuță în care să facă acel tag corect și în QuickTime și asta, presupune că monitorul vostru, dacă este laptop, acolo trebuie să folosiți profilul de culoare HDTV sau sRGB, dacă depinde în funcție. Deci nu e ok să lăsați în Apple XDR, că ăla este în continuare P3, și trebuie să folosiți acel profil. Dacă aveți monitoare externe conectate la echipamentele Mac, să le aveți în Reg 709 Gamma 2.4 calibrat, vi se creează acel profil ICC, sau Gamma 2.2. Și când am bifat acea căsuță, va prelua acea calibrare, acel profil de culoare asignat fiecărui ecran. Și atunci va funcționa foarte bine. Aici tot timpul să nu uitați 3D linear, să aveți tetratial. Ok. Am făcut asta și într-adevăr constat, pentru că am un monitor de referință trecut prin UltraDeck și acesta, și constat că dacă mă duc să aplic, ok, aici să trec, deci îi fac un Color Space Transform, să trec, ăsta e Panasonic, și aici tot Panasonic, așa, și corect, trec în DaVinci Wide Gamut și din DaVinci Wide Gamut trec în Reg 709 Gamma 2.2 și imaginea arată aproximativ, dar pot să zic că aproape egal ca și pe monitorul meu de referință. Atenție, încă o dată, acest monitor care apare aici în DaVinci, acesta și în color, este doar de referință, să vă ajute când faceți selecții, că nu este imaginea corect care se vizualizează. Pentru asta vă trebuie un monitor de referință conectat prin UltraDeck sau să-i dați aici în Workspace Video Clean Feed, dacă aveți Video Clean Feed acolo mai jos. Dacă aveți un monitor extern conectat, mai multe monitoare, în care această imagine să se ducă direct pe un monitor întreg. Deci ăsta nu-l puteți lua ca referință când colorați, imaginea nu este constantă.
nu este la fel. Pot să vă zic că imaginea acum, într-adevăr, arată aproximativ egal cu cu monitorul de monitorizare care l-am trecut prin UltraDeck, prin care e calibrat corect și văd corect imaginea. Este foarte, foarte, foarte asemănător. Într-adevăr. Deci, funcționează doar cu această setare. Încă o dată mă duc, DaVinci YRGB, Rec 790, aici puteți să schimbați DaVinci White Gamut, o să vă explic într-un tutorial viitor, și Output Color Space, foarte important, Rec 790. În continuare, pe Mac, dacă vreți să lucrați fără UltraDeck, nu putem lucra în DaVinci YRGB Color Management, nici în Access CCC, nici în Access CCT. În continuare, nu. Deci trebuie să gestionăm noi nodurile, pentru că dacă încercăm să schimbăm aceea, ne bagă acel gamma shift și ne distruge toată imaginea. Vă salut, dragilor, deci asta este noua actualizare de la DaVinci. Țineți aproape, dați un like, înscrieți-vă la canal, că o să facem lucruri frumoase împreună. Vă salut!